Noua generație de aparate de calibrat debitele de aer și geometria variabilă de la CIMAT asigură un nivel de calitate și mai înalt al turbinelor reparate, precum și setări mai fine și mai precise. În funcție de tipul de turbină calibrată, aparatul compară performanța acesteia cu valorile originale din fabrică ale turbinei noi, pe care le ia din baza de date a softului pe care l-a reinstalat. Mai întâi se verifică dacă miezul turbinei este perfect echilibrat la viteze de rotație ridicate pentru a înlătura eventualele dezechilibre. Apoi se realizează calibrarea actuatorului mecanic sau electronic care controlează geometria variabilă sau clapanul turbinei. Testul este realizat în poziția geometriei deschisă, semideschisă și închisă. Testul măsoară cantitatea de aer care trece prin roata turbinei pe unitate de timp. Poziția senzorului de poziție al actuatorului este de asemenea verificată. În următorul test se verifică raportul de presiune dintre masa de aer care iese prin evacuare și cea care trece prin admisia turbocompresorului. În final se poate realiza și un test al debitului de aer din camera compresorului. Rezultatele obținute sunt comparate cu valorile din fabrică ale turbinei noi și sunt expuse vizual într-un raport de test sub formă de grafic. Pe întreaga durată a testelor, turbina este verificată de scurgeri de ulei, iar dacă acestea se depistează, atunci ele sunt îndepărtate și testul este reluat. Pentru a afla mai multe despre aparatele CIMAT, intrați în legătură cu noi.